Da, bună ziua, dragi cetățeni ai Comunei Poduri. Iată că a intrat deja în tradiție, a fost înainte, dar în ziua naște Gerarul Șova, dumneavoastră, eroul dumneavoastră în această localitate, să-l comemorăm aici, în comuna dumneavoastră, în acest frumos și o frumoasă zi, care este acum această zi, care parcă este pentru noi. Vom desfășura ceremonial militar jos, dedicat generalul Nicolae Șova. O să coboare din primărie doamna primar, probabil fiind supusă de către domnul președinte al Consiliului Județean și de către domnul subprefect. Am în fața mea, după cum vedeți, muzica militară a garnizoanei Bacău și în dreapta niște colegi de-ai mei care sunt îmbrăcați niște ținute la care la timpul potrivit o să vă spun ce se întâmplă cu ei, de unde sunt și ce vor. Mulțumesc foarte mult preacucenicilor părinți că sunt aici alături de noi, elevilor și dumneavoastră în primul rând, că nu-l uitați pe generalul Șova, eroul dumneavoastră din Rusăiești. Așteptăm din moment în moment să coboare doamna primar cu musafirii domnii sale. Am să rog atunci muzica militară să cânte semnalul. Deja coboară, a venit doamna primar cu însoțiți, cum vă spuneam, de domnul subprefect, domnul vicepreședinte. Am să rog să ia loc aici lângă mine. Și așa cum e tradiția, să dăm prima dată cuvântul gazdei, doamnei primar a dumneavoastră, să spună câteva cuvinte despre acest eveniment. Doamna primar, vă oferă cu microfonul. Mulțumesc, domnul colonel. Bună ziua tuturor. Bună ziua invitaților. Mă bucur să fiu din nou astăzi aici să comemorez pe generalul Nicolae Șova, eroul pădurean, dar nu am să spun acum prea multe cuvinte decât să aduc mulțumit celor care sunt astăzi, suntem astăzi, celor care suntem astăzi împreună. Am mai spus și prostii, dar așa că astăzi mulțumesc instituției prefectului pentru că a făcut și a făcut timp să vină să comemoreze alături de noi, domnului subprefect Valentin Ivancea. Mulțumesc pentru că ne-ați onorat cu prezența. Mulțumesc domnului vicepreședinte al Consiliului Județean, domnului Pravăț, de asemenea ne-a onorat cu prezența. Mulțumesc colegilor mei primari care sunt astăzi aici, că o să vorbim un pic mai încolo despre fiecare în parte. Mulțumesc preoților care dau această spiritualitate acestei manifestări, colegilor consilieri și tuturor celor care sunt astăzi aici și nu în ultimul rând, acestor frumoși militari din față care ne fac să fim mai sentimentali și mai patrioți. Mulțumesc frumos, domnul colonel. Mulțumim și noi, doamnă primar. Începem ceremonialul militar de jos cu intonarea imnului de stat al țării noastre. Nimeni nu mai mișcă, da? Vino și să rășuiești pentru noi
și ne curățește pe legea voastră nedeșinarea și mântuiește bunurile sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Trăime, miluiește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru, care ești în cer, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cerurile. Toată este împărăția și puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. În creștere drept ascultăm Sfânta Evanghelie. Pacei tuturor și Duhului Tău. În Sfânta Evanghelie de la Matei citire. Slavă ție, Doamne! Cei au făcut sfat farisei să prindă pe Iisus în cuvânt și au trimis la El pe ucenicilor împreună cu Irodiane zicând: Învățătorule, știm că ești tu adevărul și despre oameni care e Dumnezeu și nu-ți pasă de nimeni pentru că nu te uiți la fețele oamenilor. Deci spune nouă ce se pare ție, trebuie să dăm dajdie cezarului sau nu? Dar Iisus, cunoscând vicleșugul lor, răspuns: Ce mă ispitiți, fățarnicilor? Arătați-mi banul dajdiei. Iar i-au adus un dinar. El a întrebat: al cui este chipul acesta și scrită de pe el? Are cezarului, au răspuns ei. Atunci a zis către ei: Dați de cezarul cele ce sunt ale cezarului, Dumnezeu care sunt al lui Dumnezeu. Și auzind de aceasta, s-au mirat și lăsându-l, s-au dus. Slavă ție, Doamne, slavă ție! Să zicem toți din tot sufletul și din tot bugetul nostru, să zicem: Doamne, miluiește! Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după marinirea Ta, rugăm-ne Ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Când ne rugăm pentru înalt preasfințitul arhiepiscopul nostru Ioachim, pentru cinstita preoțime și ceantul Hristos diaconime, pentru tot clerul și poporul și pentru toți frații noștri cei cu Hristos. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește! Sfinte să fie într-o bună stăpâne această mulțumirea noastră înaintea slavii Tale, ca o tămâie bine mirositoare și ca o jertfă fără de stinge și ca un îndurat trimit totdeauna rugurilor de mirele Tale cele bogate, rugăm-ne Ție, Doamne, auzi-ne pe noi și ne miluiește. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Doamne, Ție, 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 Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește! Că milostiv și viitor de oameni Dumnezeu ești și Ție slavă
Pomenuți-o Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în veșii veșilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, Dumnezeul îndurerea și-a toată milostivirea, care bine este nemăsura și legioana, având ajunsă, la ta slavă căzând cu frică și cu tăiul ca niște rog nevrednici, cu umilință aducem acum mulțumire bunătății tale pentru binefacerile care au fost asupra poporului român, primarea lui Unire într-o singură țară românească și creștină, și ca pe Domnul Stăpânul și Nevăcătorul te slăvim, îți cântăm și te lăudăm. Și iarăși căzând înaintea ta mulțumim, rugând cu umilință nemăsurat, nesmârșită milostivire, ca precum ai binevoit a primi acum rugăciunea rogilor tăi, milostivirea Dumnezeu să împlinească cerurile, așa și dacă mai te învrednicește să sporească în dreapta credință, în dragoste că te tinge, te aplași toate faptele bune, și adobirea de tale ne face împreună cu toți credincioșii tăi. Mântuiește-ne, Doamne, pe toți, de toată rea întâmplare, dăruindu-ne pace și liniște. Dăruiește, Doamne, judecătorilor noștri, Duhul Înțelepciunii și al Iubirii de oameni, care întărește popoarele și le înalță, înnoiește inimile judecătorilor Duhul cel drept, care luminează și învață tot adevărul. Revarsă în păstorii sufletește ai poporului Duhul tău, ale vădării de sine pe care le-ai dat Sfintul Teu și Sfinții Apostoli, cum le-ai dimis în lume la propovăduire. Din suta ostașilor noștri, vitejia cea sfântă, izvorâtă din dragostea către Dumnezeu, către aproape și către țară, iar pe noi, pe toți, îndrednicește să spărim în faptele cele bune, care fac pe oameni după timpul și asemănarea ta. Omenește-i, Doamne, pe păuritorii mari uniri, pe toți eroii ostași și luptătorii români, din toate timpurile și din toate locurile care s-au jertit pe câmpurile de luptă, în lagre și în închisori, pentru apărarea patriei și a credinței ortodoxe strămoșești, pentru trecerea neamului, pentru libertatea și demnitatea poporului român. Auzi-le, Doamne, pe cum ai auzit cu milă și cu rugăciunile părinților noștri, când chemau ei ajutorul și îndrările tale asupra lor și asupra țării acesteia în care se preamărește numele tău. Și ne învrednicește pe toți ca întotdeauna mulțumire să-ți aducem cele prea bune sunt vei și să cântăm ție celui fără de început al tău, Părinte, și prea sfântului și bunului și de viață făcătorului tău, Duh. Dumnezeule celui săvit în confință, slavă ție, Dumnezeule nostru, Dătătorului nostru de bine, în vecii vecilor. Slavă ție, Hristoase, Dumnezeule, nădejdea noastră, slavă ție. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, prea cu cernice Părinte, binecuvintează. Hristos adevăratul nostru Dumnezeu, pentru rugăciuni preacurate mai și sale, ale cuvioșilor și de Dumnezeu toți părinți, pentru al tuturor sfinților, să ne miluiască, să ne mântuiască pe noi, ca un bun și de oameni iubitor. În al prea Sfântului Arhiepiscopul nostru, Iachim, dorește, Doamne, zilele mungate și spor în dreapta propovăduirea cuvântului adevărului Tău și întâlnirea turmintei cuvântătoare pe calea mântuirii și păzește într-o mulți ani. Mulți ani trăiască! Mulți ani cu sănătate să vă dea Domnul tot ce doriți, zile să bine și fericire. Credincioșilor creștini care sunt de față la această sfântă prăznuire, dăruiește, Doamne, zile îndelungate, pace, sănătate și într-o toată bună sporire, și păzește pe dânsii, Doamne, într-o mulți ani. Mulți ani trăiască! Să fie viața numai lumină, cea în lumină, să ne-ai nuiți pentru credință și mântuire. Bine credinciosului popor român de pretutindeni, conducătorilor
orașelor țării noastre, mai marilor orașelor și ai statelor, și iubitoare de Hristos armate, dăruiește-le, Doamne, zile bune și îndelungate, cu viață pașnică, sănătate, mântuire și întru toate bună sporire, iar asupra vrășmașilor biruință și păzește într-o mulți ani. Mulți ani să trăiască! Binecuvântat este Dumnezeul nostru totdeauna, acum și pururea și în vecii vecii noi. Aleluia, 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 cel ce primat în cuvânt înălăciune, cu iubirea de oameni toate rechină, este și ceea ce este de folos tuturor ne dăruiești. Unule, Mântuitorule, odihnește, Doamne, și sufletele adormiților robilor Tăi, peste bine nădejdea s-au pus pe păcătorul și zidivorul și Dumnezeu nostru. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Cine zi și din mante avem și rugătoare bine primită către Dumnezeu, pe care l-ai născătoare de Dumnezeu nemântită, a credincioșilor mântuire. Omenește, Doamne, sufletele robilor Tăi, odihnește, Doamne, sufletele robilor Tăi. Este care Dumnezeu după mare mila Ta rugăminți, auzi-ne și miluiește. Fără uitorii mari uniri, pe toți eroii ostași și luptătorii români din toate timpurile, din toate locurile care s-au jertfit pe câmpurile de luptă, în lagăre și în închisori, pentru apărarea patriei și a credinței ortodoxe strămoșești, pentru întregirea neamului nostru românesc, pentru libertatea și unitatea poporului român și pentru sufletul adormitului robului Dumnezeu, generalul Nicolae Șoba, și pentru ca să li se ierte lor toată greșeala cea de voie și cea fără de voie. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Ca Domnul Dumnezeu să așeze sufletele lor unde drept și se odihnesc, mila lui Dumnezeu, Împărăția Cerurilor și iertare păcatelor lor, de la Hristos Împăratul cel fără de moarte, și Dumnezeul nostru să cerem Domnului să ne rugăm. Duhurilor și tot trupul care-i călcat moartea și pe diavolul ai surpat să dăi viață din tine, însă-ți, Doamne, odihnește sufletele adresul locurilor Tăi, eroii neamului românesc care au făurit România cea mare, de împreună cu generalul Nicolae Șova, pomenit astăzi la 133 de ani de la nașterea sa pământească.
și așează în locul din altă, în locul verdeastră de odihnă, că unde a fugit toată durerea în Hristos Iisus Hristos. Și orice greșeală o să vârși cu cuvântul, cu lucrul sau cu gândul, ca un Dumnezeu bun și viitor de oameni, iartă-le lor. Că nu este om care să fie viu și să nu greșească. Numai tu singur ești fără de păcat. Dreptatea ta este dreptate în viață. Și cuvântul tău este adevărul Domnului să ne rugăm. Împreună și celui fără de început al tău, Părinte, prea Sfântului și Bunului și Sfântului Păcătorului tău, Duh, acum și bunurea și în veci și vecilor. Amin. Când fericit adormire, în veci și odihnele, Doamne, sufletelor adormiților, rogilor lui Dumnezeu, General Nicolae Șova, împreună cu toți eroii, ortașul tătorii români, în toate timpuri și în toate locurile, crezut pe câmpul de luptă, în lagre și în victorie, când apărarea patrii cea de sfinte frumoșești, când Dumnezeia neamului de libertatea și demnitatea noastră, și tuturor eroilor, statului nostru, trebălor veșnică, pomenire. Veșnică, Doamne, pomenirea lor. Hristos a înviat frumos, cu moartea pe moarte călcând și celor din morminte viață să acoperi băieți. Vă rog să-mi permiteți să invit la microfon pe domnul Valentin Ivancea, subprefectul județului nostru. Domnule prefect, vă ține microfonul, da? Mulțumesc, domnule. Doamnă primar, domnilor primar, domnule vicepreședinte al Consiliului Județean, preacucernici părinți, onorată audiență, domnule colonel, vin de fiecare dată cu bucurie la doamna primară. Sincer, simt că mă leagă o prietenie și față de dânsa și simt că este un om deosebit, un om gospodar, care cinstesc pe locurile lui. Cu siguranță, centenarul este un recurs la memorie, la rememorarea faptelor înaintașilor și atât un eveniment de adâncă reverență față de jertfele acestora, cât și o clipă de reflexie profundă. Într-un fel, este un moment al bilanțului celor 100 de ani care s-au scurs de la Marea Unire, perioada în care noi, ca popor, am făcut multe lucruri care merită subliniate, dar și greșeli care nu pot fi uitate. Acum 100 de ani, generația Marea Unire a avut idealul său național și a știut să-l împlinească. De aceea, nu putem să nu ne întrebăm dacă noi, reprezentanții societății actuale, am știut cu adevărat să conturăm proiectul lor istoric unic și să demonstrăm că sacrificiul lor nu a fost în zadar. Noi toți ne mândrim cu faptele lor. Oare și inversul ar putea fi valabil? Chiar dacă la acea vreme noțiunea de civism nu se propagase încă, în mod evident, de atunci provin unele din cele mai înalte exemple de civism, care ne pot fi modele, iar centenarul poate deveni nu numai prilejul, ci și școala care să ne învețe
să ne asumăm greșelile, să fim uniți, să solidarizăm și să ștergem din istoria noastră sufletească înverșunarea, intriga, antipatia și răutatea. Suntem urmașii românilor care au înfăptuit România Mare și care ne determină astăzi să conștientizăm că singura noastră șansă de a fi așa cum și-ar fi dorit ei este întoarcerea cu speranță și bună credință spre memoria modelelor de acum 100 de ani. Ne trebuie, dacă să avem, decât să avem puterea să credem în rădăcinile noastre creștine, să ne asumăm dezumanizarea care însoțește în ultimul an haosul societății românești și să intrăm cu toții în hora unirii, în hora unirii unui popor încercat, dar care își dorește să înțeleagă adevărul istoric și să continue sfânta datorie de a reprezenta cu demnitate numele acestui neam. Închei subliniind în acest context personalitatea locală de excepție a domnului general Nicolae Șova, pe care dumneavoastră, cei originari din localitatea Păduri, îi cinstiți în fiecare an cu mândrie, acesta fiind cunoscut ca ofițer model al armatei române și apreciat atât pentru calitățile sale de comandant, cât și pentru bravura sa în luptă, primind înaintări în grad la excepțional. Distinții, medalii și decorațiile pentru meritele militare care au fost conferite confirmă calitățile sale, disciplina sa, hotărârea, curajul și priceperea cu care și-a construit strategiile. Este simbolul dumneavoastră și modelul istoric pe care cu onoare îl faceți cunoscut generațiilor viitoare de români adevărați ai României Mari. Vă felicit pentru modul în care știți să-i păstrați via în memoria personalității și faptelor sale murețe, pentru faptul că în ciuda oricăror divergenții ați rămas uniți în jurul acestui simbol și îmi doresc ca pe mai departe să devină nu numai pentru noastră, ci pentru toți cei care simt românește un model de patriotism și năzuință spre unitatea națională. Glorie eternă eroilor noștri! Vă mulțumesc! Mulțumim foarte mult, domnule Superbec. O să dăm acum microfonul domnului Bravăs, vicepreședintele Consiliului Județean Bacău. Domnule, vă rog. Sărbătoare, domnul primar, bună ziua, doamnelor și domnilor. Onorat și emoționat în fața dumneavoastră astăzi. Este pentru prima dată când ajung în comuna Păduri. Oameni frumoși, copii la fel de frumoși. Felicitări pentru ceea ce faceți astăzi, aducându-vă aminte de o persoană care a luptat și s-a jertfit pentru aceste locuri și pentru țară. Este foarte greu ca noi astăzi să putem să-i măsurăm pe eroii noștri, să putem să-i măsurăm faptele, pentru că cred că din ce în ce mai puțin oameni pot ajunge la înălțimea faptelor lor, acelor din trecutul nostru. Da, cred cu tărie că voi cei de aici, din dumneavoastră, cei de aici, din Poduri, și nu numai, trebuie să vă mândriți cu trecutul, trebuie să vă mândriți cu prezentul și pentru asta vă felicit. Vă felicit, doamna primar, vă felicit, oameni buni. Astăzi n-ați venit singuri, ați venit cu copii, cu elevi, care trebuie să cunoască că astăzi sunt liberi să vorbească chiar și când chiar cu cei ce părinți slujesc, au dreptul, dar au și obligația să cinstească trecutul, pentru că astăzi ei sunt liberi să facă ceea ce doresc ei de cuvință. Copii, nu uitați trecutul, pentru că astăzi voi aveți voie să stați pe Facebook și din cauza, dacă vă spun, sau datorită jertfelor făcute de străbunii noștri. Felicitări încă o dată, doamna primar. Știți că instituția Consiliului Județean, prin domnul Sorin Brașoveanu, vă este alături și își cere iertare că nu poate să fie în mijlocul dumneavoastră, dar vă transmite următorul lucru. Eroii sunt vii atât timp cât dumneavoastră și noi toți ne aducem aminte de ei. Felicitări încă o dată! Mulțumim, domnule vicepreședinte al Consiliului Județean.
Stimați locuitori ai Comunei Poduri, dragi prieteni, știți că sunt pe dumneavoastră de ani de zile. Nu vin prima dată la dumneavoastră aici. L-am comemorat în fiecare an atunci când am putut pe acest mare om al dumneavoastră. Securirea pentru acești tineri, mici copii care poartă securețe în mână, numai câteva cuvinte să amintim despre acest mare om care este al dumneavoastră. Și spre mândria tuturor băcăoanilor, noi cei din toate localitățile vă aducem omagiu și cinstirea noastră că nu l-ați uitat pe Geraldu Șolo. Acest tânăr s-a născut aici la dumneavoastră, cum știți, la Rusești, dintr-o familie foarte săracă, 8 copii, era al patrulea, a învățat școala cum a putut și a ajuns la liceul Ferdinand din Bacău. Sărac, nu avea cu ce plăti, sărac cu studiile și face numai 3 ani, se retrage, reia din nou liceul, îl termină în sfârșit și află că se află o școală militară la care se înrolează și devine militar. Revine, a încercat să facă și drept între timp, dar tot vreo 2-3 ani face, fiindcă nu avea bani, s-a întors, a mai stat secretar pe la școală, că la fel nu am prea liceul nostru, cu care am fost și absolvent, și apoi a intrat în armată. Ei, din acest moment, dragi prieteni, viața acestui om este foarte interesantă. S-a dedicat trup și suflet armatei române. Și atât că avansează de la gradul sublocotenent până la gradul general mai târziu. Are marea șansă să fie în campania din Bulgaria din 1913, în renumitul nostru regiment 27 infanterie, pe care îl mai vedea mai târziu la Oituz, ce glorie și ce vitejit au acești oameni la Coșna, la Cireșoaia, la Oituz, pe Valea Trotușului. Face primul război mondial, este avansat la grad de capitan excepțional, termină războiul. În grada interbelică are o ascendență extraordinară, urmează gradul următoare, major, locotenent, colonel și apoi general. Este și trimis la Viena ca atașat militar, conduce și marina militară, are și necaz, îi moare soția la Viena dintr-un accident scutic, știți foarte bine, a încercat să aprindă lumina, s-a electrocutat și s-a pierdut. Intră în războiul 2 mondial, grad general și la corpul 6 armată, 7 armată, se acoperă de vitejie și de glorie, dragi prieteni. Ajunge la porțile Budapestei, ocupă Budapesta și nu există, citiți orice document, un astfel de ordin acestui general, care intrând în Budapesta, dă un ordin foarte scurt și foarte clar. Ostași, protejați populația civilă. Dacă nu au de mâncare, serviciile hrană caldă. Nu distrugeți niciun obiectiv civil, nu distrugeți din patrimoniul orașului, cimitire, biblioteci, școli, clădiri. Ce ordin superb a dat acest general la un oraș care era ocupat de către armata română. Dar cu eram aliați cu rușii, au venit rușii și au luat ei comanda, zicând că ei sunt cei care au cucerit Budapesta. Fals. L-au retras pe general în Cehoslovacia. Și mai devreme, pe luna aprilie sau martie 1945, înainte să încheie războiul, îl trece în rezervă. Dragii mei, acest mare om de acum începe drama lui adevărată. După război în 1946, este condamnat că a fost român și a eliberat Transilvania și Ungaria. Este pedepsit la închisoare, la 10 ani de închisoare pe care îi face. Ce se mai întâmplă? Ia gradele, degradează, ia pensia, rămâne singur în București. Nu de camarazii lui că l-au ajutat. Ies în 1966 în închisoare, slăbit, bolnav, fără pensie, în sfârșit. Guvernul de atunci, cât de cât își dă seama de acest mare om, îi redă pensia și trăiește o viață cât de și decentă, iar la 81 de ani se stinge și culmea. Îl mormântează nu dumneavoastră sau colegii dumneavoastră sau ruile dumneavoastră de el, ci îl mormântează colegii lui militar la cimitirul Ghencea din București. Fie țărna ușoară, dragi copii, dragi tineri, dragi prieteni, dragi pudureni, nu uitați pe generalul Șolo. Este eroul dumneavoastră. Comrați an de an și treceți pe aici în fiecare zi și vărsați o lacrimă. Ce-am făcut noi după el? Am reușit ca la Băinești și la Bacău să dăm denumirea unui străzi, general Nicolae Șova, care aici la dumneavoastră școala să-i poartă numele. Atât am putut noi. Și avem și strada nouă care este să fie aici. Vă mulțumim că ați fost alături de noi aici astăzi, vă mulțumim că sunteți și îl comemorați pe acest mare om și ne continuăm ceremonialul militar. Așa cum vă spuneam înainte, a dat cuvântul doamnei primar pentru partea a doua a programului nostru militar, ați rog pe Stelian, pe colegul meu, să vă prezinte așa cum vă spuneam, ce este el aici și de ce are el acești copii îmbrăcați uniformi militare. Ia zi, Stelian, ce ai tu acolo? Stimați invitați,
stimați oficiali, stimați domnul primar, stimați preacuțenii părinți, stimați cetățeni ai comunei Poduri, sunt colonelul retragei cu jucarul Stăneasă, vă prezint păstoresc o asociație tradiții militare care se ocupă de promovarea tradițiilor armate române, mai ales în rândul tinerilor. De aceea, asociația noastră are obiectiv psicologare cu liceele și școlile. Aici, nu, despre Dianarul Sova va prezenta foarte frumos colegul meu, eu vreau să vă prezint uniformele din primul război mondial al regimentului 27 Infanterii Bacău, care regiment a avut adus ultifacte crincenii Pădeanul Ceresoaia. Deci, în primul război mondial, soldatul meu era echipat cu capelă, de culoare gri, veston, gri, pantalon gri, ea dotat cu pușcă mauze, avea o centură cu două cartușierii și baionet aferent. Steagul... Aici avem steagul regiului Ferdinand, care este permis-o, care îi semnului statului român, iar sigilul regiului Ferdinand. Eu pot o uniformă de maior, în primul război mondial, maior din infanterii, tot a regimentului 27 infanterii Bacău. Deja pe urmări se vede că este cifra 27, este gradul de maior, așa arăta în primul război mondial. Mulțumesc, Elică, foarte mult pentru această prezentare foarte frumoasă. Să-ți dea Dumnezeu sănătate și vreau să vă spun un secret, tot ce vedeți dumneavoastră aici, sunt numai din banii lui, să știți. El a făcut uniformele, el a cumpărat cizmele, el a făcut rost de sabie, de pistol, el cu banii lui face și merge în toate școlile din județ să prezinte tinerilor cu Arta Armată Română în primul război mondial. Mulțumesc, Elică! Domnul primar, vă rog să luați cuvântul. Da, mulțumesc foarte mult. Stimați oaspeți, stimați pădureni, nu am să spun foarte multe pentru că nu vreau să plictisesc. A vorbit atât de frumos domnul colonel despre domnul general Nicolae Șova, a prezentat atât de frumos un alt domn colonel acești copii. Frumoase cuvinte a adresat și domnul subprefect, chiar emoționante, la fel și domnul vicepreședinte. Cred că nu pot să spun decât următorul lucru. Nu mi-am făcut un discurs, niciodată nu fac, nu pentru că n-aș putea să scriu. Pentru că aș vrea să spun lucruri care vin acum pe moment din suflet, deoarece eu sunt de aici. E adevărat că cei care vin în vizită trebuie să se conformeze, pentru că nu știu exact tradiția. Dar vă spun doar atât. Când astăzi mi-am pus această eșarfă de primar, să știți că mi-am pus-o așa cu o mândrie și de fiecare dată o pun cu mândrie, dar astăzi parcă o mândrie mai mare, deoarece astăzi se întâmplă un lucru care, bineînțeles că o să ridice inimile tuturor pădurenilor, se întâmplă acel lucru pe care și Consiliul Local, bineînțeles, ce mulțumesc foarte mult, a fost de acord în unanimitate, acela de a cinsti pe generalul Nicolae Șova, dar nu oricum, o să vedeți dumneavoastră despre ce este vorba. Și vreau să mulțumesc colegilor mei care sunt întru totul lângă mine și părinților, la fel, n-am putut să spun niciodată că a fost cineva să nu fie alături de mine. Nu mai vorbim de școală și de poliție. Chiar împreună Comuna Poduri acum, în aceste clipe, face o echipă și uitați-vă, în această echipă astăzi, toți, suntem alături de ceea ce a făcut generalul Șova și călcăm pe acest pământ pentru care mulți s-au luptat ca noi astăzi, într-adevăr, să fim în această formație, să fim aici și copiii noștri să fie liberi, să poată spună, să poată să vorbească, să spună ce doresc. Cred că sunt emoționată, cred că dumneavoastră simțiți mai bine treaba asta. Nici n-am cum să nu fiu emoționată. O să-mi scuzați poate unele cuvinte care nu erau potrivite, dar încă o dată vreau să vă mulțumesc. Sunt mândră de evenimentul care s-a întâmplat acum în câteva secunde și dacă ați vrea pentru o secundă să facem liniște, deoarece acum, în acest moment,
După ani de zile de luptă, după ani de zile de și de boală, astăzi generalul Nicolae Șova primește titlul de cetățean de onoare post-mortem și cred că este cel mai înălțător lucru pe care îl putem face noi astăzi pentru asemenea erou. Felicitări, doamna Ziua! Vom amâna această diplomă și această plachetă Cultul Eroilor Bacău, care este aici reprezentat de domnul Timote, cu rugămintea de a ne înapoi atunci când va exista acel muzeu pe care dorim să-l facem aici la Poduri, ca acest titlu să fie în muzeul nostru de la Poduri, până atunci din toată inima, pentru că este atât de atașat de armată și pentru că trăiește atât de mult aceste clipe. E o mare onoare să dau totuși un om din armată, e o mare onoare să știu că aici sunt rudele generalului Nicolae Șova. Să-l purtăm sănătos până la punct. Domnul primar, vă mulțumesc, dar acest titlu se va păstra aici la dumneavoastră, nu-l merităm noi armata de astăzi, tot aici la Poduri, să rămână undeva afișat în muzeul dumneavoastră. Cinste dumneavoastră și cinste tuturor celor care ați omageat. Vă mulțumim din suflet! Și pentru că astăzi nu omagiem doar pe Nicolae Șova, suntem și în anul centenar, eu voi mâna și câteva diplome de onoare pentru cei care în acest an au susținut aceste manifestări militare și care se preocupă de acest lucru și sper într-o unire, sper în mai puțin egoism, într-adevăr, și sper în mai multă inimă și mai mult suflet peste tot acolo unde mergem, nu contează că suntem în administrație, în poliție, în biserică, oriunde. Cred că dacă atunci când gândim cu sufletul, mi se pare că gândim cel mai frumos, cel mai aproape de Dumnezeu. Vom înainta om. Vom felicita pe domnul subprefect și îl vom onora cu o diplomă de onoare. Mulțumim pentru că a participat la această... Domnul vicepreședinte al Consiliului Județean, dacă nu știați, domnul vicepreședinte este și teolog, a terminat teologia. Domnul consilier județean, vă rog, domnul Sorin Șova, vă invit pentru că este unul dintre persoanele care ridică mâna și spune da tot mereu pentru comuna Poduri acolo la... Și acum, dacă n-ați primit titlu, măcar să primiți o diplomă din partea noastră, domnul colonel. O diplomă pentru Cultul Eroilor Regina Maria. Suntem colegi. Mulțumesc foarte mult! Mulțumesc. Asociația Națională Cultul Eroilor Regina Maria Filiala Târmănești, vă rog, dacă vă mulțumesc pentru ajutorul pe care mi l-a dat în felicit. Un alt patriot și un naționalist și un, cum vreți dumneavoastră să-i spuneți, domnul colonel Ilie Vasile, un român adevărat, chiar merită aplauze noastre, puțină lume ca dumneavoastră. Are și el teologie, și ofițer. Pentru că le încântă astăzi și ne-a încântat de foarte multe ori, acord o diplomă de onoare, fanfare militare, garnizoanei Bacău. Să o felicităm, să o aplaudăm, stimați prieteni dragi din Poduri, că este singura muzică militară din județ. Uitați-vă peste totul, mergem după aia zi de zi, nici știu când mai dorm băieții ăștia, sâmbăta sau duminica, îi cărăm peste tot, fiindcă nu e frumos, e normal, e anul centenarului. Și trebuie să o omagim lui Nicolae. Președinte, colonel în rezervă Stelian Petru Cojocariu, vă rog frumos, de mai felicitări. Mulțumim pentru vizita pe care ne-a făcut-o. Colegii mei primari, nu știu dacă toți sunt aici acum. Domnul primar, nu am pus într-o ordine ca să nu credeți că i-am tras la sol.
I-am tras la sorgă, într-o ordine, domnul primar Rotariu Vasile, nu știu dacă a ajuns, că nu l-am văzut. Domnul primar Tudose Răzvan. Însă îi mulțumesc pe această cale pentru că ne-a ajutat foarte mult la inundații, chiar prin vecine aici, așa e când avem probleme. Domnul primar Alexandrescu Eusebiu. Vecinului meu, domnul primar Vieru Valentin. Pentru așa mâine se fac acum foarte frumoase mișcare. Un altui vecin, domnului primar Sfântă Ionică. Mulțumesc eu de invitație pe care mi-a făcut. Domnului primar Tulpan Dumitru, domnului profesor doctor Cotăleț Adrian, care mereu ne-a ajutat, mereu a plecat. Domnului Potropop Mareș, mi-a promis că vine, dar o să mânez. Domnului Vasiloae Constantin, la Ocolo Silvic, un alt sprijin de ajutor. Domnului director al Școlii General Nicolae Șova, domnul Busios Ioan. Copil să nu... acest domn director care vor fi premiați, ca să nu aveți dubii, pentru că toți, și individual și împreună, facem activități, și domnii primar și ceilalți, facem activități în acest an și cred că nu este mare lucru a acorda o diplomă, cât a acorda atenția cuvenită celor care sunt astăzi invitați. Doamna director Bobeică Daniela, vă rog. Mulțumesc pentru tot sprijinul și pentru tot ajutorul. Doamna director, profesor Carmen Popescu. Doamna director de la școala numărul 1 Moinești. Mulțumesc pentru ajutor. O doamnă director care este și podureanca noastră. Doamna director ajungă Zărică Lorina Ionela. Doamna director al liceului. Director, Căzănela Adriana. Vă rog, doamna director Stamate Iuliana, un om cu care colaborez foarte mult. Nu știu unde e Iuliana. Haide, la vis să-ți rămâneți ție. Transmite toată recunoștința mea. Un om care nu numai că ajută, care și înfrumusețează aceste activități, doamna profesor Gabriela Mia. Doamna educator profesor Alina Muncilă. Poliției Poduri, care este astăzi aici și care ne ajută în această desfășurare a evenimentelor. Haideți, domnul Iulian, dumneavoastră sunteți Poliția Poduri. Haideți, domnul Iulian, mai bine așa, reprezentantul șef. Felicitări! Nu puteam să trec peste Poliția Locală a Comunei Poduri. Haideți, care dintre voi îndrăznește? Nu vă dați... Felicitări și vă mulțumesc pentru ajutorul pe care mi-l dați, vă dați și la filmii noi, că lumea nu se crede. Și acum celor două fete care m-au ajutat în mod special ca această acțiune să aibă loc, doamna Iulia Cimbru și doamna Ichirea Andreea, felicitări în plin aceste
orchestră din Sinsă. Este colegii minunate care chiar m-au ajutat foarte mult și merit toate aplauzele dumneavoastră, pentru că nu e ușor lucru ca să facem acest eveniment. Poate la un nivel minimal, dar cred că sufletește este nivelul maximal. Vă spun 100% așa îmi se întâmplă mie. Da. Acestea au fost diplomele, poate am omis pe cineva, sau poate, dar nu a fost nici cu reavoință, nici cu o anumită intenție. Încă o dată mulțumesc Consiliul Local, care a spus da în unanimitate, tuturor consilierilor care sunt aici, de la toate partidele, nu numai de la partidul PSD. Mă bucur că au făcut acest lucru, cred că și dumneavoastră sunt fericiți că au făcut acest lucru, pentru că nu e un oarecare moment. Este un moment înălțător pentru omul la poduri. Domnule colonel, vă rog. Da, mulțumim, doamnă primar. Am rămas atât de mulțumit și de impresionat pe toți. Ce frumos când dascălii sunt apreciați, iar elevii salută. M-ați impresionat până la lacrimi. Bravo, vouă copii, înseamnă că vă iubiți dascălii. E un lucru extraordinar de frumos. Învățați ca să ajungeți la oameni mari, pentru voi veți fi generația noastră care veniți vezi după noi. Voi veți conduce în locul doamnei primar această localitate. Vă mulțumesc, copii, pentru felul cum v-ați entuziasmat, asta m-a mai emoționat foarte mult. Trecem la partea a doua, cel mai militar religios. Vom începe cu depuneri de coroane de flori. Să nu fiți sub nicio formă supărați de ce că este un ordin al Ministrului Apărării Naționale. Muzica militară va interpreta marșul eroilor, imnul eroilor, numai pentru 5 coroane, apoi se va retrage. Vom depune coroane de flori pe bandă militară, tot cu imnul eroilor, și vă rog din toată inima să nu plecați, să ascultați acești minunați copii conduși de Via Gabriela, care este și președinta Asociației Cuibelor de la Măinești. Să vedeți ce program frumos v-au pregătit în final, în această minunată zi de la voi, de la poduri, dragi prieteni, zi istorică, care să rămână în inima fiecăruia din noi. Depunerea de coroane de flori. Domnul Valentin Mancea depune o coroană de flori la bustul generalului Nicolae Șova, aici la dumneavoastră, în Comuna Poduri. Se pregătește Consiliul Județean Bacău. Bravo-ți! Depune coroană de flori la bustul eroului Constantin General Nicolae Șova.
de flori au fost depuse. Vă rog frumos banda pentru imnul eroilor. Pe imnul eroilor vom depune coroane de flori în continuare. Poliția Moinești. Uitați ce frumos sunt acești micuți în față, îmbrăcați în costum național. Uitați, vin și ei acum, imediat după voi. Stați acolo. Poliția Moinești. Urmează grădinița Nicolae Joba. Uitați ce frumos sunt. Vă rog să-i aplaudăm. După grădiniță, școala generală gimnazială Nicolae Joba. Partidul Național Liberal. O coroană de flori din partea Partidului Național Liberal. Vă rog să poftiți. Doamna Diana, o coroană din partea organizației Partidului Social Democrat Poduri. Partea ocolului Silvic Moinești, doi tineri frumoși elevi vor depune, poftiți. O coroană de flori din partea Spitalului Municipal Moinești, poftiți. Și aici vă rog să-mi permite să depun o ultimă coroană de flori în memoria generalului Nicolae Șova din partea Asociației Naționale a Cadrelor Militare în rezervă și în retragere a județului Bacău, ce poartă numele general Nicolae Șova. Dragi prieteni, cu aceasta ceremonialul nostru militar s-a încheiat, așa cum vă spuneam. O invit pe doamna Gabriela Bia să ne prezinte un scurt program artistic aici, la bustul generalului Nicolae Șova. Doamna profesoară, vă rog, aveți de acum microfonul. Să-mi mergem la război, să-mi rugăți copiii de părinții.
Vă mulțumim, vă rugăm cântați cu noi. Vă rog că ceva urmași de Ușovan, care vor să ne recite, cu perioaște. Simplu setul. Steagul nostru, pe al nostru steag e scris unire, unire în cuget și simțit, și sub măreața lui umbrire, vom înfrunta acel lovit, acela în luptă grea se teme, ce singur e rătăcitor. Iar româniți în orice vreme vom fi învingători. Am în armata noastră mână să păzim, ca să păzim un scump pământ, dreptatea lui stăpână, iar domnul adevărul scump. Și-n cartea veniciei scrie că țări și neamuri vor pieri, dar scumpa noastră România etern, etern va flori. Bravo, copile! Bravo! Vom prezenta melodia Drum Bun. Cântați-o cu noi. Că ți-am adus în timp.
Cum te numești? Andrei. Te invităm pe tine să ne reciți poezia pe care ai pregătit-o de vreo astăzi. Din orice colț al lumii încoace vezura, cu sufletul, cu gândul, aici e țara ta. Cum mai în țara ta, izboarele cu mine, îți pun cu drag pe nume, parcă te-ar fi părit. Cum mai în țara asta, deșoare munții înalți și florile în muncă, parcă te-ar fi să roșită. Și inima îți bate de parcă de pesa, îți om și să casă numai în țara. Rămășescul meu e drag, dragul este tare drag, dragul ca floarea florilor, ca lumina ochilor, ca și pomul din grădină, omul are rădăcină, pomul crește în pustiune, omul doar în paralut. Cu melodia aceasta noi vom încheia cântătul cu dată. Îl cântați cu toți, pentru că știu. Aveam un program mai mult de frică. Thank you.
Hai ca să-și ajungi orii lini!
să bate pe un pot. Să răsară potrivă. Păi să răcate pe mine. Încă mine de stii. Păi siminor, siminor. Thank you.
Gracias.